Sute de colindători veniți din toată țara au adus atmosfera sărbătorilor de iarnă la Slobozia. Străzile orașului s-au umplut de urători veniți de la sute de kilometri distanță ca să vestească în Bărăgan nașterea Domnului și trecerea în noul an. Îmbrăcați în costume populare sau purtând măști specifice, colindătorii au traversat orașul spre bucuria trecătorilor, care s-au grăbit să-i aplaude și să-i fotografieze. Cetele de urși și capre venite tocmai din Suceava și Bistrița Năsăud, dar și dubașii din Hunedoara sau mușoaiele din Tulcea, au stârnit admirația publicului. Cântă cucul sus pe casă, toți feciorii stau la masă! Oare și venim de fiecare dată cu plăcere să aducem colindul frumos bucovinean. Ce colind deosebite o să ne spuneți astăzi? Avem nu numai colinde, avem colinde, avem urături, avem colindă la fereastra gospodarului, colindă care se rostește în casă, avem rugăciuni de mulțumire, avem cântece care ne reprezintă, urături, jocul caprei și jocul ursului. De căprioară, flori și coarne. Ce aveți în mânuță? Un felinar. Pentru ce e felinarul? Ca să ne lumineze calea. Doamne Iisuse Hristoase, copilul divinovat care vine pe lume să ne aduci pacea și binele. Te rog, revarsă peste-ți oamenii care se uită mult la mine, bunătățile nemăsurate ale milostăvirii tale. Lumii mult, vă uitați! Stați în loc și vă mirați că am venit aici la voi cu suma și poli noi. Trecătorii s-au lăsat cuprinși de spiritul sărbătorilor și s-au grăbit să imortalizeze momentul. Până și șoferii aflați în trafic au încetinit pentru a-i putea admira și aplauda pe oaspeții de seamă. Iată, mami! Vezi, mami? Îți place, mama? Spune, mama, spune-i lui doamna, îți place? Ia uite! Uite, ursul, capra, uite, Maria, uite! Ce anume v-a atras atenția? Ce vă place mai mult? Costumația! Costumele naționale și obiceiurile la fiecare județ. Dacă și eu am fost dansator și știu cum e. Acum ați simțit spiritul sărbătorilor? Zic că sunt eu acolo, da, foarte, foarte bine. Abia așteptam să treacă. Colindătorii s-au oprit în centrul orașului, la Casa de Cultură, unde au oferit publicului un spectacol plin de culoare și bucurie.